Bam! Bine v-am găsit la un nou vlog, prieteni. N-am postat de foarte mult timp. Am o săptămână în care n-am ieșit deloc cu ATV-ul. Doar l-am mutat un pic în curte, dintr-o parte în alta și atât. Și așa, văd că scârții tot. Se vede că nu l-am folosit o săptămână și un pic, cred că am de când nu l-am mai folosit, n-am mai ieșit cu el. Ia să vedem, filmează, perfect. Ceva văd că a dat foc acolo. În fine, a dat foc la frunzic, nu aici, nu știu. Avem o săptămână în care nu ne-am ocupat cu ATV-ul absolut deloc. Doar l-am mutat în curte dintr-o parte în alta. Ia uitați ce mi-a venit de pe Temu. Nu știu cât de bine se vede. Am avut într-o seară mi-apare reclamă cu chestia aia de pe Temu, schimbătorul ăla. Și zic, uite acolo, la foc s-a dat foc. Și zic, ia hai mă să fac un upgrade. Să punem încă 5 căluți. Glumesc, nu. Ieșirea mea de astăzi este ca să vă întreb pe voi dacă ați comandat de pe AliExpress și ați fost mulțumiți. Pentru că, haideți să vă zic, ultima comandă făcută de mine de pe AliExpress. Ia ghiciți voi ce probleme am eu la ATV în momentul de față. Exact, suporții la motor. Doamne. Suporții la motor. La noi, pe site-urile de la noi, cu accesorii și cu piese pentru ATV-uri, am găsit suporții de motor cu 110 lei bucata. Ok. Ori 4 bucăți cât am eu. La acest model am, Doamne, câte păză de păianjen. La acest model am 4 suporți de motor. Ori 110 lei, 440 de lei, plus 30 de lei transportul, 470 de lei, mai le tips curierului, 500 de lei, facem rotund. Ok, 500 de lei. Dar pe AliExpress am găsit aceiași suporți. Nu pot să zic sigur dacă sunt fix aceiași, dar sunt aceiași suporți de motor cu 150 de lei, cu transport. Adică din România suporții la motor îi iau cu aproape 500 de lei, iar de pe AliExpress îi iau cu 152 de lei, toți 4. Lăsați-mi în comentarii acum ce părere aveți, AliExpress sau site-urile de la noi. Ați comandat de pe AliExpress, ați fost mulțumiți de comenzile făcute pe AliExpress. Bine, într-adevăr, durează foarte mult comanda. Eu am dat comandă pe data de 16 și din ce am înțeles, abia pe data de 8 octombrie ar trebui să-mi ajungă coletul. Bine, el e deja expediat tot.
abia pe data de 8 ar trebui să ne ajungă coletul. 8 octombrie. Pe mine personal nu mă deranjează foarte tare, pentru că eu cu ATV-ul în momentul de față nu pot să ies pe asfalt. Mi-au expirat numerele roșii și nu pot ieși cu el pe asfalt, doar așa, prin pădure. Și nu mă deranjează foarte, foarte tare. Adică prefer să aștept o săptămână, 2, 3 și să primesc aceiași suporți cu 150 de lei. Bă, da, chiar îi fum. Cineva chiar a dat foc. Decât să îi comande la noi cu 500 de lei să-mi vină în 3 zile. Eu prefer să iau de pe AliExpress, sincer să vă spun. Asta a fost așa un pic. N-am mai ieșit de mult cu ATV-ul și am ieșit acum. Unde pleci? Pleacă spatele într-o parte. Ia să fac o urcare în lău aici. Da, cum vă spuneam, prefer să aștept 3-4 săptămâni și să-mi vină suporții cu 150 de lei și diferența de 350 de lei să fac altceva la ATV, nu știu, să îi cumpăr, știți că vreau să-i fac stage. Apropo, vreau să vorbesc și despre asta. Hai să facem o plecare de pe loc. Bă, dar nu mă agâzie, mă. Mișto! Facem și o coborâre. Să vedeți cum se comportă ATV-ul după ce am schimbat cureaua și am gresat rulmentul. O frână de motor corespunzătoare. Ia să vedem. E pe lău. Da. Ce mult îmi place când merge așa. Revenim la normal. Te spune și benzină. Bine, mai are benzină, dar a fost înclinat și... Da, spuneți-mi voi, ce părere aveți? Nu știu, eu... Să vedem pe unde putem trece. Hai să facem trecerea, hai să încercăm pe aici. Spuneți-mi voi. Ați comandat de pe AliExpress, ați fost mulțumit de ceea ce ați primit pe AliExpress. Eu am mai comandat de pe AliExpress, să fiu sincer cu voi. Mers încetul să nu-l forțăm. Hai să vă arăt și ce am comandat ultima dată de pe AliExpress. Băi, plin de gâze. Aceste... Cum să le... Angel. Hai să spunem Angel, că chiar Angel sunt. Angel Eyes. Ăsta nu merge. A mers cât a mers, nu a mers, nu mai merge. Dat mail chinezului, a zis că îmi trimite altul. În fine, nu am nevoie, eu să-l desfac și o să încerc să-l depart. Ăsta mai face figuri, dar merge. Și ce am mai comandat de pe... Nu e AliExpress, e Temu, e manșonul ăsta. Plus alte chestii, nu știu, uzuale. La cameră mi-am comandat suport și... suport de prindere. Hamul ăsta care îi pus pe cap acum în momentul ăsta. Spuneți-mi voi, ați comandat de pe AliExpress, n-ați comandat, ați fost mulțumiți, nu ați fost mulțumiți de serviciile AliExpress? Hai să vedem pe unde putem coborî. Trecem pe cealaltă parte. Bă, dar ce faină e pădure așa, mă.
încercăm pe aici. Mergea un... pe aici sau pe acolo mai bine. Pam, pam, șurcam, pa, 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 pa. Cred că mai bine era așa. Hai să vedem dacă mai putem da cu spatele de aici. Așa. Dacă tot a venit vorba de stage, ia spuneți-mi voi ce ați alege? Varico, stage 1 sau stage 2? Sau mi-a zis cineva să fac în felul următor: să mut arcul variatorului secundar pe B3. Mă așteptam frân din motor eu. Pe B3 și să pun greutăți mai ușoare, adică în loc de 20 și ceva de grame cât au astea originale, să montez greutăți de 18 grame pentru a nu pierde mult din top speed. Deci 4 ori 2. Deci ca să nu pierd mult din top speed, să montez greutăți de 18 grame și să mut arcul la variatorul secundar pe B3. Spuneți-mi în comentarii dacă voi ați mai făcut asta, dacă se merită sau se merită să iau un kit de la Varico, stage 1 sau stage 2. Aș opta spre stage 1 pentru că, să vă spun și de ce. Eu circul cu ATV-ul și pe asfalt. Deci eu nu-l plimb doar prin pădure, eu îl plimb și pe asfalt. Ies cu el în oraș, mă mai duc când facem ieșiri, merg tot pe asfalt cu el, adică ATV-ul îi purtat și pe asfalt. Și n-aș vrea să pierd mult din top speed. Din ce am înțeles, la stage 2 de la Varico, dacă mergi cu el pe asfalt, pierzi și din top speed. Mamă, dar ce urât patinează pe aici, eu cum am suport ăia la motor varză. Stai că nu voiam să ies pe aici. Cum spuneam, revin. Nu vreau să pierd foarte mult din top speed pentru că merg și pe asfalt cu el, dar aș vrea și mai mult cuplu la urcare. Adică, cum a fost urcarea de aici, vreau mai multă putere, mai mult cuplu. Cine mi-a zis de chestia asta cu greutățile, mi-a spus că dacă iau de la Varico kit stage 1, e același lucru cu ceea ce mi-a zis el să fac, doar că costurile sunt mult mai mici. Într-adevăr, greutățile sunt undeva la 100 și un pic de lei și mai e munca ta ca să mulți dintr-o parte în alta greutățile. Plus, nu știu nume, mai sunt oameni care caută bureți pe aici. Munca ta în primul rând, că n-ar fi și munca ta să muți dintr-o parte în alta tot și kitul de la Varico. Dar un kit de la Varico stage 1 e undeva la 1000 de lei, stage 2 undeva la 1400-1500 de lei, plus minus. În schimb, ce v-am spus eu, costă 100 de lei greutățile, plus cinstea ta, să zicem așa, nu știu, o berii sau ce vrei să iei ca să
trăiesc mai cu sport. Acum spuneți-mi voi, lăsați-mi în comentarii. Kit Varico sau greutăți? Am văzut deja mai multe întrebări, să zic așa, pe forumuri. Mai sunt persoane care au cumpărat de la Varico sperând că o să facă mega motor. Eu nu am așteptări ca dintr-un singur cilindru să fac 2 cilindri. Vreau doar să cresc puterea la urcare și plecarea de pe loc să fie un pic mai agresivă, să zicem așa, că în momentul de față e un pic cam lentă. Bă, dar m-au disperat pânzele astea de păianjă. Un pic cam lentă. Mamă, ce m-am speriat, băga mea și picioarele, era de cam bidonul și nu l-am văzut. Am zis, ce, Doamne, iartă-mă! Eu sunt conștient, că mă repet acum, eu sunt conștient că dintr-un motor de 500, într-un singur cilindru, nu ai cum să faci puterea extraordinară a unui motor de 2 cilindri sau a unui motor de Can-Am sau nu știu. Dar aș vrea să fac o investiție în care să și reușesc să fac ceva putere la plecare de pe loc. Să nu dau 1400 de lei și să fie, spre exemplu, în loc să pleci așa, să pleci un pic mai agresiv, că nu mă încântă cu nimic. Eu vreau doar să câștig un pic mai multă putere. Și dacă reușesc să fac mai multă putere, și mă enervează când faci așa, dacă reușesc să fac mai multă putere din greutăți și schimbat arc V3, aș opta pentru lucrul ăsta, sincer să vă spun. Trecem pe aici. Nu știu dacă v-am mai povestit de modificările pe care le-am făcut suspensiei. Eu am suspensia. Ce, Doamne, iartă-mă, scuți aici. Da, eu am suspensia. Vă arăt imediat. Suntem pe 2x4, nu suntem pe 4x4. Cu arcuri roșii. Nu știu dacă se vede. Asta înseamnă că... Ce mă enervează cum scârții, trebuie să verific. Asta înseamnă că suspensia mea este reglabilă pe înălțime și este sport. Mai este varianta cu arcurile negre, care este suspensia confort, să zicem așa. E cam așa. Este suspensia confort. La mine, aici, filetul avea în jur de 20 de mm, iar pe spate nu se vede. Avea în jur de... Ia să văd dacă pot să mă uit pe aici undeva. Da, pe aici se vede. Deci m-am speriat, am crezut că trece vreun șoarec ceva. Aici, nu știu dacă se vede sau nu, aveam în jur de 30 de mm.
Asta înseamnă că suspensia mea era reglată foarte, foarte tare, era foarte, foarte rigidă. Nu reușeam să fac așa pe ATV în niciun caz. Acum, ATV-ul este puțin mai jos, e mai lăsat de suspensie, să zic așa, cum mă și bulbui. Garda la ATV e un pic mai jos, dar e mai confortabil. Înainte nu puteai merge pe un drum de piatră sau un drum care are cum treceam pe acolo, spre exemplu. Să vă dau un exemplu cum am trecut prin zona aia. Zdruncina foarte tare. Avem aici stickerul cu camera care o avem să filmăm. Pe care o avem să filmăm. M-am corectat singur. Uitați ce mizerie, lasă mai vin aici unii și fac hai să facem o coborâre aici 4x4 L. Ok, fără frână, fără nimic. Eu zic că e destul de bine pentru un CF Moto. Apropo, dați să decuplăm. Dacă aveți modelul acesta de ATV, este un CF Moto 550L din 2015 fără servodirecție. Asta e, știu, nu am fost atent când l-am cumpărat, l-am luat fără servodirecție. Spuneți-mi și mie, la voi merge să schimbi vitezele? Adică, spre exemplu, din H îl pot da în N, da? Dar în R trebuie să apăs pedala sau în P. Spuneți-mi și mie, la voi merge să schimbi vitezele fără să mai apeși pedala aia? Sau a meu are ceva? Din ce am înțeles, sunt modele cum îl am eu pe acesta care nu merge decât în momentul când ai acționat pedala, poți schimba în R sau în P. Și sunt modele care merge fără să mai calci pedala. Mergem spre casă. A fost o scurtă plimbare, cum v-am spus. Așa cum v-am spus, a fost doar o scurtă plimbare. Vedeți? Eu acum, dacă aveam reglată suspensia cum era înainte, pe 20 de mm pe față, 30 mm pe spate, cum să mă explic? Cum să mă exprim? Îmi dârdâiau dinții în gură. Ia, hai să facem trecere de aici. Dăm pe L, cuplăm 4x4. Hai să vedem, trece prin... Oba! Mama mea! Bă, băiatule, bă, dar ce mari sunt astea, mă! Fai de capul meu, stați, vă dau jos să vă arăt. Ce tare pământul, mă, mă așteptam să fie mai moale. Opa! Opa, Gangnam Style. Ce vorbești? Dacă eu aveam acum suspensia cum era înainte, pe 20 mm pe față și 30 pe spate, nici nu puteam sta pe ATV. Ia stați așa un pic. Scoatem de pe 4x4 și îl lăsăm pe lău.
Deci a mers în jur de 50 de km la oră, prinde pe lău. Pe 4x2, nu 4x4. Cam atât, băieți. Eu am fost Cosmin. Dacă vreți să mai urmăriți mini-vloguri, vloguri sau cum vreți să le numiți cu ATV-ul, lăsați-mi în comentarii. Și dacă ați mai comandat de pe AliExpress, ce părere aveți? Ați avut experiențe neplăcute? Ați avut experiențe plăcute? Lăsați-mi în comentarii. Și dacă vreți să mă mai urmăriți și să mai postez vloguri noi, lăsați-mi un like, un subscribe. Sunt la început cu acest canal. Postez în mare parte ieșiri cu ATV-ul. S-a auzit pe cameră ceva, se construiește un Lidl acolo. Lăsați-mi un like, un subscribe. Și nu uitați, lăsați-mi în comentarii dacă ați comandat de pe AliExpress, ce experiențe ați avut, în cât timp va veni comanda, ce părere aveți de Stage 1 sau Stage 2 de la Varico. Lăsați-mi în comentarii dacă aveți acest model de ATV. Eu sunt Cosmin, până data viitoare vă salut. Să aveți o zi și o săptămână cât mai bună. Probabil o să postez diseară pe canal videoclipul, pentru că am mai avut întrebări cu ce filmez. Este un Insta360 Ace Pro 2. Eu sunt foarte mulțumit de el. Nu e GoPro. Eu sunt foarte mulțumit de el, filmează foarte bine, poate face și fotografii. Până data viitoare, aveți grijă de voi și de ATV-urile voastre. V-am salutat! Pa!